Hei, bună tuturor! În acest tutorial vom continua cu instrucțiunea if, pentru a înțelege mai bine această instrucțiune. Programul de astăzi constă în rezolvarea unui sistem. Nu am să trec direct la program, deoarece îmi doresc ca tutorialul să fie cât mai explicit și clar, așa că voi explica puțin partea matematică, pentru că fără ea e destul de greu să înțelegeți corect liniile de cod. Dacă nu ați făcut încă la școală astfel de sisteme, nu vă îngrijorați, nu sunt grele, iar prin acest program puteți calcula mult mai repede și ușor temele la matematică. Acest tip de sisteme se fac și în liceu atunci când învățați matricile. Bineînțeles, sunt sisteme mult mai ușoare, iar metoda de calcul e mult mai ușoară. Nu cred că în liceu ajungeți la sisteme incompatibile, compatibile determinate și compatibile nedeterminate, însă dacă ați făcut acest lucru sau veți face acest lucru, e mult mai simplu să înțelegeți acest program sau acest program vă va fi de ajutor pentru lecțiile următoare la matematică. De fapt, nu următoare, ci viitoare. Bineînțeles, la fel, acest tip de sistem îl veți relua în anul întâi de facultate, dacă alegeți o facultate de matematică, matematică informatică sau o facultate de inginerie. Ok, deci să trecem la programul nostru. Avem următorul sistem. AX plus BY egal C. Asta este prima ecuație. A doua ecuație este MX plus NY egal P. Deci noi avem un sistem format din două ecuații. A, B, M, N sunt coeficienții necunoscutelor, iar C și P sunt termenii liberi. Deci, care sunt necunoscutele noastre? X, Y. Ok, deci cunoaștem coeficienții necunoscutelor A, B, M, N, termenii liberi C, P, X și Y. Aici nu îi cunoaștem, dar să presupunem că îi cunoaștem. Ce nu cunoaștem noi sunt necunoscutele. De ce? Este simplu, pentru că se numesc necunoscute, nu le cunoaștem. A sunat un pic aiurea. În fine, să trecem mai departe. Acesta, ce vedeți în partea dreaptă, e un fel de algoritm. Sunt pur și simplu niște idei trecute pe hârtie, în cazul meu pe calculator, ce mă vor ajuta în viitorul calcul. Ok, înainte să calculez, ce fac? Mă gândesc, hei, de ce tip este sistemul meu? Poate să fie sistem incompatibil, adică să nu am nicio soluție, de fapt să nu găsesc nicio soluție. Din cele două ecuații pe care le văd aici, aceste două ecuații să fie incompatibile, pur și simplu eu să nu mă pot ajuta de a doua ecuație sau de prima ecuație pentru a găsi soluțiile pentru X și Y. Aceasta înseamnă sistem incompatibil. Cele două ecuații pur și simplu nu se pot ajuta una pe cealaltă, astfel încât eu să aflu X și Y. Însă, sistemul nostru poate fi compatibil. Cele două ecuații pot fi compatibile. Din acestea două, eu pot afla X și Y. Dar sistemul nostru compatibil poate fi de două feluri. Compatibil determinat, adică am doar o singură soluție, și compatibil nedeterminat. Am mai mult de o singură soluție. Pot avea și un infinit de soluții. O infinitate de soluții. Ok, pentru a afla ce fel de tip este sistemul meu, incompatibil sau compatibil, țineți minte, incompatibil e atunci când noi pur și simplu nu putem să aflăm valorile lui X și Y din ecuațiile cuprinse în sistem. Iar compatibil înseamnă că noi putem să aflăm cel puțin o soluție pentru cele două necunoscute. Cum aflăm acest lucru? În primul rând, calculăm determinantul matricii A.
Matricea A este matricea sistemului și se formează din coeficienții necunoscutelor. Aceasta este matricea A, B, M, N. Calculăm determinantul ei. Determinantul se calculează înmulțind pe diagonală coeficienții. De fapt, nu înmulțim, determinantul se află prin diferența înmulțirii pe diagonală a coeficienților. Luăm diagonala principală, M ori B, minus N ori A. Astfel de determinant se face prin diferența. De fapt, toți determinanții conțin o diferență. În fine, dar acest tip de determinant se face doar atunci când avem două linii și două coloane. Determinantul cu 3 linii și 3 coloane se calculează în stea. O să învățați la facultate, o să învățați la liceu. Ok, am calculat determinant de A, calculăm determinant de X și determinant de Y. Cum se află determinantul de X? Pur și simplu înlocuim coloana coeficienților lui X, adică A și M, cu termenii liberi, C și P. În loc de A și M vom pune C și P, iar determinantul nostru va fi C, B, P, N. Calculăm determinantul. Așa și în cazul lui Y, vom înlocui coloana coeficienților lui Y, adică B și N, cu termenii liberi C și P. Am calculat determinanții matricii sistemului, determinantul lui X și determinantul lui Y. Apoi, cu aceștia, noi punem următoarele condiții. Dacă determinantul matricii sistemului este 0, sistemul nostru poate fi incompatibil sau compatibil nedeterminat. Când este compatibil nedeterminat? Compatibil nedeterminat este atunci când determinant de X este 0 și determinant de Y este tot 0. Adică acest determinant, diferența să fie 0, precum și această diferență să fie 0. Când toți cei trei determinanți sunt 0, atunci sistemul este compatibil nedeterminat. Adică eu pot avea o infinitate de soluții pentru X și Y. Dar dacă unul dintre acești determinanți este 0, iar ceilalți, sau cel puțin unul din ei, e diferit de 0, atunci sistemul nostru este incompatibil. Eu pur și simplu nu pot să aflu valoarea lui X și Y. Ok, trecem mai departe. Să presupunem că sistemul nostru este compatibil. Cum în acest caz, dacă este compatibil, trebuie să-l calculăm pe X și pe Y. Cum facem acest lucru? Pur și simplu, X este egal cu determinant de X, care l-am calculat mai sus, supra determinant de A, matricea sistemului. Iar Y este egal cu determinant de Y supra determinant de A. Vedeți? Oricum, aceasta este doar matematică. E foarte important să o înțelegeți. Dacă ați înțeles cum să rezolvați matematică o problemă, pur și simplu să treceți în linii de cod, indiferent dacă e în C, în C++, în C Sharp, în Java, în orice limbaj. Nu mă apuc acum să le... Mă scuzați. S-a întâmplat ceva amuzant afară și mi-a venit să râd. Ok. Deci, în orice limbaj treceți un exercițiu matematic sau un exercițiu și fizic și de la chimie, și de la fizică și de la chimie, e tot un fel de matematică, oricum. Trebuie să înțelegeți algoritmul acelui exercițiu, iar algoritmul constă în pașii de rezolvare a problemei. Cum rezolv eu acea problemă? Dacă eu am înțeles cum pot să o rezolv și care sunt pașii ei de rezolvare, acești pași pot să-i trec foarte ușor în C++, pentru că noi facem tutoriale de C++,
cu ajutorul, i-am trecut în C++, cu ajutorul instrucțiunilor. Ok, de ce zic cu ajutorul instrucțiunilor? O să vedeți, nu o să putem calcula acest sistem dacă nu apelăm la instrucțiuni, iar în acest tutorial vom apela la instrucțiunea if. Acesta este programul IOStream. Știm cu toți ce înseamnă stdlib, l-am mai folosit, e șterg ecranul. Am pus și un cout, șterge ecranul. O să vedeți că nu apare în consolă, deoarece am folosit System Clear. Eu când încep să calculez sau când încep să lucrez exercițiul, consola mea va fi curată. Am folosit System Clear, nu știu, n-ar fi trebuit să-l folosesc acum, nu aveam un program, nu este un program complex, nu am lucrat ceva înainte pentru a fi ștearsă consola, nu s-a păstrat în consolă nimic, dar l-am pus să vă obișnuiți, să vă familiarizați cu aceste librării. Conio.h este cu get și e folosit să nu se închidă consola prematur, dar programul nostru este unul destul de mare și nu s-ar fi închis chiar dacă nu puneam conio și get. Să repet, le pun acestea să vă obișnuiți. Ok, deci am dat coeficienții, am inițializat double, totul e double, const double eps 0.001 se folosește pentru teste pe variabile duble. După cum am spus, A, B, M, N sunt coeficienții necunoscutelor CP, termenii liberi, iar X, Y necunoscutele sistemului. Le citim și afișăm pe ecran toate, inclusiv necunoscutele, termenii liberi și coeficienții lor. Nu, de fapt, necunoscutele, mă scuzați, necunoscutele nu avem de ce să le citim și să le afișăm pentru că le calculăm. Doar coeficienții și termenii liberi. Trebuie să cunoaștem A-ul, B-ul, N-ul, C-ul. Iar acum pun condițiile. Prima mea condiție este ca determinantul matricii A, matricea sistemului, să fie mai mic decât 0. Dacă determinantul este mai mic decât 0, atunci sistemul nostru poate fi incompatibil sau compatibil determinat. Ok, trecem mai departe. Punem condiția. Deci am zis, da, este mai mic, determinantul de A este mai mic decât 0, intrăm în acest bloc. Blocul este alcătuit din mai multe instrucțiuni cuprinse între acolade. Atunci ele vor fi citite și vor fi luate de către C++ precum o singură instrucțiune. Ok, haideți să continuăm. Am zis că determinant de A e mai mic decât 0. Punem condiția determinant de Y este mai mare decât 0. Dacă este mai mare decât 0, atunci nu poate fi calculat. Iar dacă este mai mic sau egal cu 0, atunci avem o infinitate de soluții. La fel e și pentru determinant de X. Ok, să spunem că determinantul de A nu e mai mic decât 0. Este 0 sau mai mare decât 0. Când spun mai mic decât 0, mă refer la minus 5, minus 6, termenii cu minus. Continuăm. Dacă este mai mare decât 0, dacă este pozitiv sau 0, sistemul este compatibil. Aflăm X-ul și Y-ul și îi afișăm pe ecran. Și haideți să facem o încercare. Dăm build and run. Punem. Ați văzut că apare foarte repede. Fiți foarte atenți. Când dau build and run, apare șterge ecranul și imediat e ștearsă. E foarte repede ștearsă. Fiți atenți. Ați văzut? Ok, de ce apare foarte repede, apare pe ecran, se șterge ecranul și imediat e ștearsă. Acea instrucțiune. Punem 4, 5, 8, 5, 3, 2. Deci pur și simplu habar am pus niște numere, nu m-am gândit la ele, le-am pus doar să-mi calculeze sistemul. Sistemul meu va fi așa. Prima linie, prima ecuație este 4x plus 5y egal 8. Următoarea este 5x plus 3y egal cu 2. Să vedem.
Soluțiile sunt x egal cu minus ceva, y egal cu 2, bla bla bla. Deci asta înseamnă că AU, matricea sistemului, e mai mare decât 0 și a trecut direct la calculul lui x și y. Sper că ați înțeles. Nu uitați, dacă vreți ca aceste tutoriale să fie mult mai explicite, dați subscribe, dați share. E foarte bine să dați share, mă refer să arătați și altora acest tutorial, să am cât mai multe vizionări, pentru că limita va fi scoasă și tutorialele pot fi mai lungi și mult mai bine explicate. Vă mulțumesc, la revedere și o zi plăcută!